frate tuturor! Numele meu este Petlus, fratele lui Andrei Pedeanu, în caz că nu știați. Am trebuit cu o serie de șama cum m-a rugat Andrei Pedeanu. Astăzi ne vom juca cu Bufnisa doar și cam atât, ca să bine. Oi, hai să dăm Bufnisa, dacă tot zicea Andrei Pedeanu. Eu am văzut că el a jucat toate nivelele și acum mi-a spus să joc și eu aceste nivelele pe toate și să închei videoclipul cu ei. Andrei Pedeanu, o să o fac. Hai să încep. Eu sunt fratele mic al lui Andrei Pedeanu. Da, hai să începem. Ok. Deci, sunt mari. Și-a devenit conform să frate de mine și m-a serie de gaming. Noi a făcut ea, ți-a făcut ea, dar o să făcut m-a dus, nu plește să joc. Nu plește să joc aceste nivele, dar o să învățăm să jucăm, da? Bine. Ok, foarte bine. Hai să jucăm de altilele. Sunt curios cum o să fie. Eu sunt fratele lui Andrei și sunt curios cum o să fie aceste nivele. Ce mi-a zis Andrei Pedeanu, mi-a zis că să vadă și nivelele alea care sunt scumpe de cumpărat. Ok, să vadă la sfârșit că nivelele alea sunt cu bani. Ok? Să vadă, da. Ok. Ok. Da, uite, o să fie videoul ăsta cu mari. Foarte puțin. Am dus la Andrei, cred că a fost un pic mai mult. Adică am mai stat câteva minute, da? O să vadă că după ce termin toate nivelele cu mult, să vă arate și mai din nivelele celelalte cu pizze. Bine! Cu Bufnisa și cu Shopee să Bufnisa și Shopee sunt cu bani, da? Deci am ratat un nivel sau ceva, da? Mamă, băi! Băi, nu știam mai zis că nu mi-a zis Andrei Pedeanu. Dar nu mi-a uite-mi-le eu mă la orul cu pișamale. Așa, pe Disney Channel, cine nu știe. Mamă, dar s-a terminat așa de bine. Deci, mai avem un nivel.
Lisa și după aia o să vadă că le sunt bani. Următoarele nivele. Cu ce eroi vedem. Mai cu eroi. Mamă, doamne, da. Eu uite, bă. Mamă, bă, nu mai da. Mamă, bă. Mamă, mai aveam un punct, domne, mamă, cât? Că au jucat pe nivel. Și să vă arată m-a dus aici. Uite aici, pește. Pește avem aici, niște care nu le pot să le joc că sunt bani. Episodul cu Marius, să fac. Vin aici să joc câteva joculețe, dați like și ne vedem data